Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta doar pentru o perioadă mai scurtă din această săptămână, dat fiind faptul că din cauze medicale nu am putut să țin pasul cu lecturile, așa că voi face o lectură pentru perioada 8-12 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Dar, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor dragilor mei abonați, celor care m-ați așteptat cu nerăbdare și ați dat dovadă de foarte multă înțelegere, de foarte multă răbdare și în același timp susținere, mai ales acum în această perioadă în care, m-am mai spus, motive medicale m-au ținut departe de lecturile mele, dar acum sunt aici și sper eu că mesajele să vă ajute și să vă răspundă la întrebările posibile pe care vi le puneți cu toții. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum haideți să vedem, dragilor din Pești, ce este important de știut pentru voi în această scurtă perioadă cuprinsă între 8 și 12 iulie. Să vedem ea. Ce este important de știut? Opa! Interesant. Bun. Dragilor dragi, pentru voi, a spune că este important să vă acceptați pe voi, cu bune și cu rele. Este ceva care vă va încuraja să vă îmbrățișați felul vostru de a fi, așa cum sunteți voi, cu imperfecțiunile voastre, cu calitățile voastre. Eu aș spune că este o perioadă în care poate voi ieșiți în evidență sau poate o persoană are așa un soi de excentricitate, iese în evidență cu ceva. Cumva timiditatea parcă e un pic alungată și este adevăratul tu la suprafață, adevărata voastră autenticitate, adevărata voastră unicitate. Pe de altă parte, se pare că puteți avea parte de o surpriză neașteptată, o veste care ajunge la voi și care poate să indice atât vești bune cât și vești mai puțin bune. Cert este că sunt niște informații, niște adevăruri, de ce nu, niște secrete dezvăluite care pot bloca ceva și pot debloca altceva. Avem cheia care ne vorbește despre oportunități, despre deschideri către ceva nou sau eliberare de ceva vechi, ceva din trecut, anumite constrângeri, găsirea unor soluții care vă pot debloca anumite situații, șanse de, nu știu, poate o nouă casă, o nouă mașină, o nouă afacere, un nou magazin, o închidere a unei etape vechi care nu-ți mai folosește sau pur și simplu obținerea controlului, al accesului la ceea ce pe voi vă interesează. Așa că nu este chiar de colo și aceste surprize. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești, perioada 8-12 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem.
Și avem un 10 de monede, un cavaler de bâte, un 10 de cupe, o regină de spade. Uite ce era să fac, asta e, n-am văzut-o, ați văzut-o voi, eu am întors imediat, e surpriza perioadei și îmi place să o dezvălui la sfârșit. Haideți să și clarificăm pentru dragii mei din pești perioada 8-12 iulie, clarificăm cavalerul de bâte, te rog. Foarte multe. Cavalerul de bâte, te rog. Clarificăm 10 de cupe. Clarificăm regina de spade. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem, pe partea asta a muncii avem un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn și un 7 de bâte. Dragilor dragi, voi se pare că aveți un 10 de monede, asta îmi spune că pe partea muncii voi atingeți un nivel destul de stabil, destul de sigur și chiar puteți primi un rezultat în urma unei munci de lungă durată prin obținerea, nu știu, ori a unui job de muncă stabil, ceva care vă oferă siguranță, sau poate o afacere care funcționează bine, sau poate o poziție solidă într-o companie. Nu este întâmplător. De ce? Pentru că aici văd de unde vine acest lucru, de la un rege de monede. Cineva cu putere, cineva care are, cel puțin din punct de vedere bănesc, are o stabilitate bună din punctul ăsta de vedere și are succes. Da? Poate să fie un manager, poate să fie un lider, un conducător într-un anumit domeniu, persoană foarte respectată, care de obicei cam construiește lucruri durabile. De asemenea, 7 de bâte scoate în evidență faptul că voi nu v-ați lăsat și chiar dacă ați avut parte de obstacole sau de anumite competiții, anumite examene, v-ați dat seama că trebuie depășite. Posibil să fie avut și ceva altercații poate cu colegi sau cu alții, ați dat un examen sau ați dat un interviu unde au concurat mai mulți pentru același job. Ați avut parte și de provocări neașteptate, totuși, din câte văd eu aici, partea frumoasă ajunge la voi. Mie asta mi-arată cărțile. Pe partea banilor avem un cavaler de bâte, zodii de foc. Poate vă regăsiți voi pe ascendent cu aceste zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Avem o ofertă pe care nu o puteți refuza și ține foarte mult de muncă. Trebuie să precizez acest lucru. Când vorbim chiar și de bani. De ce? Pentru că acest cavaler de bâte îmi vorbește de posibile câștiguri chiar și rapide, dar în urma unor acțiuni foarte îndrăznețe. Eu aș spune că sunt niște oportunități de care n-ar fi rău să nu profitați, dar desigur să fiți atenți și la anumite riscuri. Da? Încercați în această perioadă să nu cheltuiți impulsiv sau să luați decizii financiare pripite. Da? Evitați riscul totuși pe cât se poate. De ce? Pentru că avem, cum am mai spus, acest as de bâte care pe partea banilor îmi vorbește de un posibil venit din ceva nou. Că vindeți voi ceva făcut poate de voi sau lansați, nu știu, ceva online sau vreți să faceți o colaborare. Totuși este indicat, puteți să o faceți, se vede foarte multă acțiune, se vede foarte multă dorință, dar totuși luați în calcul și anumite riscuri pentru a obține un câștig și financiar. Pe partea relației avem un 10 de cupe care vine în urma unui 7 de cupe. Ați traversat o perioadă în relația voastră în care ați fost destul de confuz, să zicem așa. Ați avut tot felul de
așteptări, de vise, despre cum ar fi totul perfect în relația voastră. Acum, pentru voi, dragilor din Pești, asta nu este ceva străin. Îl aveți guvernator pe Neptun, care induce foarte mult aceste lucruri. Pești, în general, au această caracteristică de a idealiza pe ceilalți, de a nu le vedea părțile negative și de multe ori din cauza asta acceptă foarte multe lucruri nu tocmai plăcute în relațiile lor sentimentale. Dar la voi cu acest 10 de cupe eu aș spune că așteptările voastre totuși nu au fost chiar degeaba, pentru că 10 de cupe îmi vorbește de totuși de o comunicare mult mai deschisă, un sprijin reciproc și chiar momente de bucurie împreună, în care chiar să vă simțiți voi așa foarte împliniți emoțional, sentimental în relația voastră. Poate chiar și o întâlnire cu alți membri importanți din familia voastră sau din familiile comune, să spunem așa. Cei singuri, să știți că la voi lucrurile s-au schimbat brusc. Nu știu dacă în viața voastră a apărut cineva cu legături în zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este cineva, și încep cu acest prim lucru. De ce? Pentru că este cineva care a avut experiențe nu tocmai plăcute în ceea ce privește din punct de vedere sentimental. Tocmai de aceea să știți că aparent este cineva rece, aparent este cineva care analizează foarte bine lângă pe cine alege, nu se grăbește să intre într-o relație, încearcă să evite să facă anumite greșeli. De ce? Pentru că poate a pățit prea multe și se deschide un pic mai greu. Persoana asta nu este întâmplătoare în viața voastră. De ce? Pentru că e adusă chiar de roata destinului, de Jupiter. Asta ce înseamnă? Că e cineva care a apărut poate într-o călătorie sau poate la un eveniment sau care v-a fost recomandată de cineva. Într-adevăr, e ceva care a apărut brusc în viața voastră, care are șanse să evolueze destul de rapid, dar așa cum v-am mai spus, este cineva care suflă și în iaurt. Acum, dacă cumva voi aveți poate lună Venus sau chiar ascendentul în zodii de aer, putem vorbi chiar de voi. Și indiferent cum apare această întâlnire de care v-am comentat înainte, cert este că e posibil ca voi să fiți cei care să fi ridicat așa un zid pentru a nu vă arăta, pentru a nu deveni vulnerabil, pentru a nu vă simți voi vulnerabil dacă vă afișați emoțiile, sentimentele, trăirile voastre în mod fățiș. Surpriza perioadei o aduce judecata, o situație din trecut, care să știți că are o nuanță karmică, vine de la un 6 de monede. Asta îmi spune că este vorba de, cum să spun eu, un ajutor posibil, un ajutor extern care, sau o alegere pe care voi ați făcut-o în trecut și are o nuanță karmică, se întoarce la voi ori pentru a fi definitivată această alegere, ori pentru a o reevalua sau pur și simplu pentru a schimba ceva important în viața voastră. Dar cum am mai spus, e vorba de ceva karmic, e vorba de ceva din trecutul vostru și care revine, poate e chiar această surpriză, care să deblocheze o situație și în același timp să-ți dea voie să ai și un nou început. Haideți să vedem care e mesajul pentru voi, dragilor din Pești. Și mesajul spune binecuvântări magice și ce să vezi, avem numărul
Maestru 22. Dragii mei dragi, eu aș spune că e vorba de... Sunt două energii, atât masculin cât și feminin. Asta îmi spune că sunteți în, cum să spun eu, într-o stare de... Îl avem atât pe Neptun cât și pe Jupiter. Se pare că e un dram, cum să spun eu, visele voastre au șansa acum chiar să devină realitate, chiar să se concretizeze. Pentru că și în acest mesaj și faptul că avem acest număr maestru care ne vorbește de vindecătorul, de partea asta spirituală, oriunde ai merge, vei fi asistat de binecuvântarea zânelor, aceste zâne care îți spun acum că la rândul tău și tu poți binecuvânta pe alții. Este foarte interesant pentru că sunt 3 zâne aici și aici avem, cum să spun eu, acest 6. Nu știu de ce am simțit să fac această conexiune. Deci este ceva, tind să cred, predestinat poate, sau are legătură cu karma voastră, dar cert este că aveți o protecție. Aveți o protecție, iar pe lângă voi, și voi cu această protecție la rândul vostru puteți proteja pe alții. Cel puțin în această perioadă. Înseamnă că lucrurile nu vă merg chiar atât de rău în această perioadă scurtă, este adevărat, și probabil că veți simți și această protecție magică. Veți avea posibilitatea să o simțiți efectiv. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru prezența voastră și desigur până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, dragilor, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, liniștea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.